Salut! Astăzi o să abordăm o problemă mai grea de informatică. Este o problemă medie de pe PB Info și anume alternant 1, hashtag 3926. Este o problemă de clasa 9 care conține algoritmi elementari și mai precis cifrele unui număr. Uh, să citim cerința. Dar înainte de cerință avem și o indicație. Spunem că un număr natural este alternant dacă cifrele pare alternează cu cele impare. De exemplu, numerele alternante sunt 2, 3, 6 sau 6 sau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. După cum vedeți că avem un număr par, un număr impar, un număr par, un număr impar, un număr par și așa mai departe. Și dacă observăm bine, cifrele, dacă citesc în cazul lui n niște cifre, se va afișa mesajul la, adică este un număr alternant. 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, asta e un număr alternant. Cerință se dă un număr natural n să se verifice dacă este sau nu alternant și programul va afișa pe ecran mesajul da dacă n este alternant sau mesajul nu dacă nu este alternant. Înainte să intrăm în această problemă, vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru susținerea arătată la episoadele anterioare de informatică și sunt foarte recunoscător că putem să creștem o comunitate de programatori pe YouTube și vă mulțumesc foarte mult. Bun, după cum vedem aici, n este mai mic decât un triliard, nu știu cât e aici, sincer să zic. Deci de-aia va trebui să folosim o variabilă de tip long care stochează în memorie un număr mai mare decât 2 la puterea de 31. Bun, și avem aici un exemplu, 265 se afișează nu și 8183 se afișează da. Bun, să începem cu rezolvarea problemei. Am luat cea mai logică metodă pe care mi-am putut-o imagina. O să avem nevoie de două variabile, una de tip long și una de tip bool, în care verificăm dacă este pară și o să numim ispar, de fapt, ispar, nu ispar, ispar, care la început, după ce vom citi x-ul, vom face o verificare. Dacă x mod 2 egal cu 0, atunci ispar egal cu true. Asta înseamnă că avem ultima cifră este pară. Dacă nu, înseamnă că ultima cifră este impar. Bun, și eliminăm și ultima cifră. După ce facem toată treaba asta, o să începem cu un while, în care vom continua să dezvoltăm această idee. Vom verifica de fiecare dată ispar. Dacă ispar este true și ultima cifră a lui x este tot pară, înseamnă că vom afișa nu și vom returna 0 să ne iasă din program. Dacă ispar este fals, aceeași chestie. Dacă ispar este fals, adică avem pe ultima poziție a numărului un număr impar, iar pe următoarea tot un număr impar, înseamnă că va trebui din nou să așteptăm pe ecran mesajul nu, că nu este alternat acel număr. Bun, vom face în felul următor. Stați un pic, vom scrie dacă isper, deci aici verificăm dacă ultima cifră este pară, da? O să verificăm dacă următoarea cifră, o să verificăm doar că x mod 2 egal 0, nu x div 10 mod 2, pentru că noi în isper noi avem deja o valoare, avem ultima cifră citită, adică citită de după citirea lui x, adică după ce am verificat această condiție, am și eliminat ultima cifră. Deci știm că ultima cifră în cazul 265 este 5, adică este impar, deci nu o să intre pe condiția asta deocamdată. Să continuăm. Dacă x mod 2 egal cu 0, adică dacă deci în ispar avem este o variabilă de tip bool care conține următoarea informație. Dacă
ultima cifră este pară sau impară. Și noi am o să verificăm dacă următoarea cifră este tot pară, înseamnă că avem de-a face cu un număr nealternant, deci să afișăm nu. Să scriem. Deci după ce avem acest if, vom afișa nu și return 0. Foarte important, nu mai are rost să ne chinuim să mergem prin tot numărul dacă noi am găsit deja o pereche care este două numere consecutive care au aceeași paritate. Și de-aia o să dăm return 0 ca să iasă din program. Și dacă nu, adică dacă este bine, adică dacă următoarea cifră este impară, atunci ispar egal cu false. Bun. Și asta a fost primul if. În al doilea if, adică în al doilea else, de fapt, adică a doua dată, am verificăm dacă intră pe condiția când ispar este false, adică când ultima cifră a lui x este impară. Și atunci vom verifica dacă următoarea cifră a lui x, care urmează după aia ultimă, vom verifica dacă este și ea tot impară și atunci vom afișa mesajul nu. Și din nou vom da return 0 ca să iasă din program. Dar dacă avem două numere care sunt consecutive și au paritate diferită, atunci schimbăm paritatea și verificăm mai departe. Egal cu true. Și nu uităm la final să să eliminăm mereu ultima cifra lui x. Iar la final de tot, dacă nu intră nicio condiție din astea și nu afișează nu și se termină programul, vom afișa da. Și acest program merge și pentru cazuri speciale, cum ar fi cum ar fi citirea unei singure cifre, cum ar fi 6, 7, 8 și așa. Și nu va mai trebui să folosim și alte verificări extra. Bun, o să-i dăm run, o să-i dăm 265 și o să vedem că ne dă mesajul nu și o să băgăm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Și vom vedea că acest număr este alternant, care este corect. Bun, dacă tot am rezolvat această problemă, o să o lipim pe FBinfo și vom vedea dacă ne dă rezultatul corect. Ceea ce se și întâmplă, avem scor de 100 de puncte. Cu siguranță voi puteți să faceți din nou această problemă și să încercați să o rezolvați în alt mod, poate chiar mai simplu de acesta, dar asta a fost varianta mea. Eu v-am explicat cum am gândit această problemă. Există cu siguranță alte metode, ca la toate problemele, mai ales că astea mai grele au din ce în ce mai multe cu nivelul de dificultate crește și numărul de rezolvări posibile. Dacă v-a plăcut acest episod și îl considerați folositor, puteți să-i dați un like. Dacă doriți să mai vedeți și alte episoade de informatică pe care le-am postat deja sau pe care urmează să le postez, puteți să dați subscribe canalului. Pe canal găsiți tot felul de probleme, am aici probleme grele, ușoare și medii, dar mai ales ușoare pentru că vreau să le arăt sau să îi ajut pe oamenii care sunt încă la început, dar pe parcurs, după cum v-am mai zis și în alte episoade, vom face și probleme mai grele ca dificultate. Bun, și nu în ultimul rând, dacă aveți și alte sugestii sau dacă aveți nevoie de probleme pe care nu știți să le rezolvați, puteți să lăsați numărul în comentarii, iar eu mă voi uita peste și vă voi ajuta cu rezolvarea. Până data viitoare, salut!